O, ia să vedem ce boier avem noi aici. El a pornit să aud cum se aude motorașul. Da? Azi vlogul despre Baroseanu ăsta care n-are ce face cu milioanele și că își cumpără mașini scumpe, vedeți? Dacă cine trăiește bine. Dacă nu-i place cum o parcat, ori de-am o schimbă poziția. Sau fugi de cameră. Fugi de cameră, nu o fugi că el muncește cinstit și câștigă bani corect, așa-i? Hai să vedem, asta ne dai voie să-i arătăm și fața. Bravo! Hai să vedem interiorul mașinii. Uite, geamuri tornate, dubli și mai are el aici. Și mașini scătăi moldovene, ha? Au și mașini scătăi moldovene, 4x4, 2013 și 14. Bravo, boier! Hai de-am de jos, am 6.000 la triperale.